Cum ar fi ca de mâine să nu mai avem pensionari speciali, să nu mai existe pensii speciale, să nu mai fie CSM, CCR, PSD și alte EEE, care euri cu care cei din clasa politică actuală ne-au distrus viitorul nouă și copiilor noștri timp de 35 de ani. Cum ar fi o Românie fără mafioți care să dănțuiască pe la tot felul de chefuri maneliste, fără primari care dau cadouri de 150.000 de euro, mașini, bolizi de 150.000 de euro și cheful costă 200-300.000 de euro. Știți la ce mă refer? Dacă nu știți, link în comentarii, Vlăduța Lupău, care tocmai a filmat boiereala din județul Argeș, dintr-o primărie de comună a județului Argeș. Cum ar fi ca magistrații să nu se mai pensioneze la 48 de ani, jandarmii, polițiștii, pompierii și toți ceilalți să nu se mai pensioneze la 48 de ani. Nu spun că ar trebui munciți și ținuți până la 65 de ani, dar măcar prelungiți-le până pe la 60 prin birouri după 50 de ani. De ce spun asta? Pentru că asta se întâmplă deja în țările occidentale. Am prieteni în Suedia care, un cuplu, soț și soție, soția 62 de ani va ieși la pensie, soțul la 64. Așa că dacă acolo se poate, la noi de ce nu s-ar putea? De ce nu s-ar putea și la noi? Cum ar fi o Românie în care cei care au protejat jaful național, hoția la drumul mare, hoția ca în codru, în ultimii 35 de ani, să nu-și deschidă papagalul, și aici mă refer la CSM, care tocmai scăpară niște borfași, niște mafioți, niște politicieni corupți, prescriindu-le dosarele. Sau tot felul de alte tertipuri. Tot felul de alte tertipuri inventate pentru clasa politică pentru a-și spăla datoria față de această clasă politică, datoria pentru privilegii, pentru pensii speciale, pentru 48 de ani. Vă spun eu cum ar fi. Ar fi o țară normală. Ar fi o țară normală în care n-ar ieși cu atâta tupeu cei din CSM să facă, atenție, plângere penală împotriva Oanei Gheorghiu. Azi dimineață am crezut, încă mă gândeam că a fost doar o instigare. Nu, astăzi Nicușor Dan a apărut spunând că nu dă curs acestei plângeri penale a CSM-ului, lucru pe care îl apreciez. Dar lucru care nu îl apreciez a fost faptul că cumva a vrut să justifice atitudinea extremă a celor din CSM, trăgându-i de urechi și pe Oana Gheorghiu și pe cei din CSM, pe Oana Gheorghiu pentru că nu trebuia să spun așa, cu copiii, Am auzit și pe CTP astăzi, îl apreciez, îl stimez, dar aici nu sunt de acord că Oana Gheorghiu nu trebuia să zic așa, pentru că cei din AUR, este retorica celor din AUR cu copiii flămânzi. Ba da, trebuie spus, dacă avem punți comune de comunicare cu cei din AUR, și așa este că 20%, sunt statistici, sper să nu mă înșel, dar undeva la 20% din copiii României se culcă flămânzi. În timp ce magistrații iau pensie specială minimă de 5.000 de euro, de la 48 de ani, nu de la 62, 60, 65. Ce să spui în toate aceste condiții? Deci Nicușor o urechează cumva că nu trebuia Oana Gheorghiu, dar le zice și celor din CSM că au avut o reacție disproporționată, cumva scuzându-i pe cei din CSM de această reacție disproporționată cu, așa cum vă spuneam, motivarea că ei ar fi luat această decizie
de a face plângere penală împotriva Oanei Gheorghiu pentru că s-au simțit jigniți. Jigneala asta mie miroase a ceva și, sincer, eu mă simt jignit de 35 de ani, eu și inteligența mea se simt jignite de acești 35 de ani de inactivitate a justiției, cu mici excepții în perioada Kövesi, și atunci cu frâna de mână trasă, da? Pentru că erau sabotori și atunci în sistemul judiciar românesc. Deci 35 de ani de hoție, de prăduială, există, potrivit Standard & Poor's, nu spun eu, un studiu, că s-au furat în România peste 1000 de miliarde de dolari până prin 2020. Deci în 30 de ani. În 35 de ani s-au furat mult mai mulți, că ați văzut. Oamenii prosperă, primarii de sătucuri, de boșdeuși, de, cum le zice, de din astea mici, de cătune, prosperă, tati, în România, pe bani publici, furând, da, și de la gura mea, a unui privat, a unui antreprenor, pentru că pe mine statul mă obligă să plătesc taxe din ce în ce mai mari, dar nu de mine e vorba și nu pe mine mă plâng, furând de la gura copiilor, cei 20% care merg seara flămânzi. Așa că obraz, îți trebuie puțin obraz, dacă ești magistrat, pensionat special, să spui asemenea lucruri, sau îți trebuie obraz, dacă ești magistrat activ în CSM sau în CCR sau în alta curte de casație și justiție, că și acolo e o tacmă frumoasă. Îți trebuie o bucă groasă, un obraz din ăla gros, ca să faci plângere penală împotriva Oanei Gheorghiu, care, apropo, este printre puținii oameni în România care au realizat pe persoană fizică mult mai multe lucruri decât au realizat cei din CSM și CCR la un loc. Da, este vorba despre Republica judecătorilor, Republica magistraților, Republica procurorilor, nu? Republica magistraților, hai să o numim așa, care au un stat în stat, deci ei sunt alt tip de oameni, cu alt tip de drepturi și alt tip de privilegii față de restul oamenilor. De fapt, avea dreptate Oana Gheorghiu spunând că această Republică a magistraților, privilegiile acestor magistrați, pentru aceste privilegii, alți români au de suferit. Dacă nu mă credeți că se pot întâmpla nasoale, o să vă las un link în comentarii să vedeți ce se întâmplă într-o țară când tinerii au ieșit în stradă, au ieșit împotriva sărăciei, pentru că mulți tineri în România se află în pragul sărăciei și acest lucru coincide cu ultimele sondaje, cu rezultatele la ultimele sondaje în care tinerii între 18 și 35 de ani votează 50% cu aur. Dacă vreți o revoluție, să fie o revoluțion din aia, că nu să mai rămână nimic nici din CCR, nici din CSB, nici din PSD.